Un nod cu quick release este foarte simplu de folosit în timpul oricărui play, pentru că dacă partenerul se panichează sau dorește să iasă foarte repede din bondage, poate să facă asta. Vom începe ca la orice single column tie cu bite-ul, care se duce în jurul coloanei pe care o legăm o dată, de 2 ori, până când ajungem cu această structură în care bite-ul se duce într-o direcție, working end-ul, adică sfoara care ne-a mai rămas de lucrat, se duce în cealaltă direcție și avem un rând de sfor pe centru. Aici ne va trebui un bite mai lung ca să facem acest quick release, adică deschidere rapidă, și vom trece bite-ul peste toate sforile, pe sub toate sforile, da? Și aici când vom face nodul, în loc să trecem toată sfoara, vom trece doar jumătate din sfoară și vom strânge. Vedeți aici, practic, bite-ul este împăturit în două și este strâns în nod. Și ce se întâmplă este, dacă apuc nu de această parte, ci chiar de bite, care a rămas singur aici pe o parte, îmi este foarte ușor să deschid această legătură extraordinar de rapid.